Eugen Ionescu spunea despre Lucian Raicu că este printre primii, dacă nu chiar primul critic literar al generației sale. Iar Raicu însuși afirma despre critica literară că este nimic altceva decât iubire, inteligentă, dacă se poate, de literatură. Despre Lucian Raicu pot să vă spun că din 1986 a trăit la Paris, unde a și murit în urmă cu 2 ani. Reflecția asupra spiritului creator este o carte de eseuri semnată Lucian Raicu și care a apărut în 1979. Despre această carte și despre autorul ei vom sta de vorbă astăzi la Cartea de Suflet cu Sorina Ianovici Ieța, manager al Fundației Culturale Interart Triade. Pentru mine a fost, dintr-un alt punct de vedere, cartea sufletului meu. Era o carte care, într-un moment pentru mine important, aducea o temă care era de maximă actualitate. Aducea ideea spiritului creator, a creatorului, a raportului acestuia cu sine, cu faptul creației, cu lumea din care își ia subiectele. Se întâmpla în anul 1979, cum am văzut, cartea era apărută în 79 și pentru mine întâlnirea vieții mele era atunci. Îl întâlnisem pe Peter Ieța, sculptor, și mă întâlneam astfel dintr-o altă perspectivă cu faptul creației. Erau interogațiile mele în legătură cu raportul creator-viață, raportul cu întreaga fiziologie a fenomenului de creație, care este o temă fascinantă. În momentul acela, pentru mine, cartea lui Raicu nu era o carte, nu era o carte de eseuri sau o carte de o sumă de mărturii ale unor scriitori mari, pentru că întreg volumul se constituie dintr-o sumă de mărturisiri ale marilor creatori ai lumii, de la Goethe la Malraux sau Dostoevski, ci pentru mine aceasta era tema interioară a vieții mele în acel moment. A fost o întâlnire fascinantă, mi-a ridicat întrebări și mi-am găsit răspunsuri și, de fapt, a rămas cartea mea, pentru că tema creației și tema spiritului creator și raportul acesta imponderabil în care un scriitor se inseră într-o lume în care nu-și găsește întotdeauna resorturile. Aceasta a rămas o temă de 30 de ani și întrebările pe care și le pune Raicu în acest volum la momentul acela sunt întrebări pe care mi le pun în continuare și eu astăzi, fără ca a avea întotdeauna aceleași răspunsuri sau răspunsuri mulțumitoare. A vedea că întrebări similare cu răspunsuri diverse sau similare și le pun în general toți marii creatori m-a ajutat evident foarte mult și m-a ajutat să realizez că în dificultatea întrebărilor și a răspunsului, de fapt, stă imensa frumusețe pe care o viață care este o viață aparte, care este o viață scoasă din norma cotidianului, este un preț pe care merită întotdeauna să-l plătești și care te răsplătește pentru tot ceea ce înseamnă în alte viziuni, poate să însemne poate o carență sau poate să însemne o dificultate. Dar bogăția pe care fiecare creator în parte o aduce prin neliniștile sale, prin fragilitățile sale, prin încercarea de a echilibra dezechilibrele interioare care îl macină și faptul că prin opera pe care o nasc toate aceste foarte delicate echilibre sunt puse în balanță, este sigur fascinant și o aventură care te poate însoți o viață întreagă. Sigur că vorbim de o carte totuși, dar această carte pentru mine a însemnat tot ceea ce universul acesta fascinant al artei îl poartă cu sine și este o carte pe care o recomand acelora care vor să se aventureze într-o viață mai puțin normală.